Salutare tuturor, sunt Pyro Dream și astăzi o să vă prezint colecția mea de petarde și artificii 2024-2025. Haideți să trecem la treabă. Avem o cutie de petarde cu 3 focuri de la Enigma. Avem și două brichete. Un set de Cracking Ball de la Le Baron. Mai avem aici un set de pirat de la Tara. Arată cam așa. Cred că sunt petarde cu foc. Două seturi de mini Corsair de la Hestia. Petarde cu două efecte. Mai avem mai multe seturi de Pistalca de la Classic. Un efect de șuierat, categoria F1. Foarte mișto. Avem vreo 6 seturi. Mai avem de la Vulcan rachetuțe care șuieră din anul 2012. Un set. Avem aici două torțe, una de la Varsho, 60 de grame. Mai avem aici o torță de la Gheorghe. Aici asta are 49 de grame. Încă un set de Pistalca. Un set de titireze Pyrospin. Arată cam așa. Mai avem și de la Enigma Cracker 5S Legend, cred că e o mitralieră. Cred. Mai avem un Zinc Golden Blitz F4 2019. De la Enigma Mini Triangle, n-are rost să le desfac, știți cu toții. Avem aici de la Risaka, Trueno Risaka numărul 3. Petarde vechi, sunt din 2009, clasa 3-a. Mai avem o cutie de petarde rusești, nu știu exact, arată cam așa. Avem mai multe, 6 seturi de Crazy Mosquito de la Triplex. Au un efect foarte, foarte frumos. Aici avem două seturi de stroboscoape. Unul de la Triplex, 90 de secunde, clasa a doua. NEC 90. Arată cam așa. Și mai avem unul de la Ultrashock. La fel are, numai că ăsta e T1, care ar însemna că e legal și la noi. Avem și o bombă Gladiator de 60 de grame. Mai avem o Delo Varana de la Pyro Moravia, parcă 50 sau 60 de grame. O cutie de petarde de la Enigma cu 3 efecte, flamă, cracking și explozie. Avem un set cu 3 focuri de la Fire Show, de petarde cu 3 focuri, sunt nou apărute, 90 de grame. Un set de Big Triangle de la Enigma. Mai avem aici de la Weco acest set frumos de petarde care are mai multe sortimente în el.
categoria F2 ar avea 56 de grame. Încărcătură. Dar arată foarte bine pentru colecție și eu zic că merită. Dynamit Bag. Avem două seturi de PS3-uri 2022. Este cu varianta de 30 de grame pe pachet. Aici aproape un set de PS2 Shark. Iar nu prea, cred că nu prea se mai găsesc. 2 grame pe bucată, 40 de grame pe pachet. Aici mai avem un set de Mad Bulldog, 100 de grame pe pachet, asta înseamnă 5 grame pe bucată, care bubuie foarte, foarte bine. Aici mai avem un set de Big Triangle, arată cam așa. ...1,2 grame pe bucată. Aici avem un Signalos 3. Bine, mai sunt vreo 10 bucăți. 3 grame pe bucată, efect și de titanium. Nu știu nici asta dacă se mai găsesc. Categoria P1. Mai avem aici un set de Widowmaker. Da. 1,3 grame pe bucată scrie că ar avea, arată cam așa. Sunt petarde de calitate, au dop de plastic aici, sunt destul de tari. O să facem și un test la ele. Aici avem un set de FP3 Blue, la fel niște petarde foarte, foarte calitative, flamă albastră, sunt și destul de scumpe. Ele spun că ar avea 7 grame, dar cred că cu tot cu flamă. Dar bubuie foarte, foarte bine. Nu știu exact firma de la cine ar fi. Scrie că e producție 2019. Categoria P1, adică legale. Aici mai avem un set de Pyrogum 30. Fiecare are 30 de grame. Bombe. Avem aici un set de Megatresc. 50 de bucăți în set. Niște petarde foarte calitative. Le-am luat pentru că îmi place foarte mult flama. Când ne-a prins, o flamă foarte roșie și foarte intensă. Și bine, și astea sunt destul de scumpe. Merită doar de colecție. Și aici mai avem, o să trecem acum la categoria artificii. Avem un set de vulcanași, categoria F2, spun ei, care avea 40 de secunde, atât ar ține unul singur, fabricat în 2018 și s-a ridicat la 4 metri, nu în 3, de la Classic sunt. Destul de ok. Tot la categoria artificii o să avem mai multe bombițe tip Shell de la Classic. Spun că s-a ridicat la 97 de metri, ne costă 50 de grame. Avem de 75 de milimetri. Asta e al doilea. 2, 3, 4 și al cincilea, tot de 75 mm și mai sunt așa de 100 de mm, la fel 377 de grame
relocată, una. Asta e a doua. Asta e a treia. Și ultima. Tot de 100 de mm. Pentru fiecare avem tub respectiv de 75 și 200 de mm. Totodată mai avem un set de candele romane de 30 de focuri. Astea sunt de la categorie F2 și mai avem vreo 10 metri de fitil pentru a le lega. Eventual mai avem și o baterie model Show de la fel și o 49 de focuri, 30 de mm și încărcătură 933 de grame. Mai avem un set de rachete Scream de la Pyromex. Un efect de Scream, un eco 144 de grame. O să le testăm și pe acestea. Și aici mai sunt ceva petarde din anii trecuți care am apucat să le mai strâng. Piccolo și rachetuțe, mai multe Titan 5. Cam asta a fost colecția mea. O să facem și ceva teste. Și cam atât. Asta este ce am avut să vă prezint. Aștept susținerea voastră pe data viitoare.